Biserica în Acțiune vă propune o incursiune către un loc unic în Europa, leprozeria din Tichilești, acolo unde vom face cunoștință cu suferința și vom destăinui poveștile bolnavilor de lepră. În partea a doua a emisiunii ne vom îndrepta spre centrul țării. Aici ne așteaptă școala Solideo Gloria din satul Vaideiu, o instituție menită să dezvolte caracterele și intelectul celor mici într-un mediu natural de excepție. Spitalul Tichilești, singura leprozerie rămasă în toată Europa, un loc parcă uitat de lume. Pentru a ajunge până la Tichilești, este nevoie să treci dincolo de Dunăre cu bacul. În portul de la Galați ne-am întâlnit cu un grup venit din bisericile adventiste de ziua 7-a din Matca și Galați pentru a vizita persoanele rămase în leprozerie. Ajunși de partea cealaltă a Dunării, am descoperit o nouă lume, mai puțin exploatată de oameni, cu peisaje specific dobrogene și multă liniște. Într-o vale am întâlnit pe marginea drumului o cruce deosebită. Era albă și nu indica locul unui fost accident, ci doar prezența unei leprozerii. Lângă ea, indicatorul către Spitalul Tichilești ne-a confirmat că în scurt timp vom ajunge la destinație. Pentru că nu au vrut să meargă cu mâna goală la cei bolnavi, voluntarii din Matca și Galați au poposit acolo pentru a pregăti câte un pachet cu de-ale gurii și cu obiecte de uz casnic. Aceștia s-au mobilizat și într-o jumătate de oră peste 50 de pachete au fost gata. Ne-am continuat călătoria pe un drum cu un singur sens, simbol al celor care vin, dar nu se mai întorc. Am ajuns în cele din urmă la Spitalul de Leproși, un complex de clădiri situat în mijlocul naturii, un spațiu natural perfect care vine să compenseze suferința oamenilor. În incinta leprozeriei mai sunt în prezent doar câțiva bolnavi, restul s-au pierdut în negura vremii odată cu acest stigmat. Curioși să aflăm dacă cei rămași mai sunt contagioși, am stat de vorbă cu doctorul Marius Fuțanu, prieten vechi al leprozeriei. Boala numită lepră sau maladia Hansen, ca să nu stigmatizeze pe cel suferind, este o boală încadrată în categoria celor contagioase. Dar este o boală cel mai puțin contagioasă dintre bolile contagioase. Această contagiozitate este prezentă atunci când bolnavul este purtător de bacil Hansen, când nu este tratat cu antibiotice. Din 1950, lepra beneficiază de tratamentul cu antibiotice în monoterapie și în pluriterapie, în asocieri de antibiotice. Ceea ce face ca bolnavii de lepră, inclusiv cei din leprozeria aceasta, de fapt este impropriu numit leprozerie. Leprozerie însemna o comunitate închisă în care nu avea acces, în care era riscul de infectare pentru că erau bolnavi netratați. Aici este o comunitate de oameni purtători de sechele, de stigmate ale leprei. Deci, în momentul când tratamentul a fost aplicat cu antibiotice, oamenii aceștia au devenit niște sechelari. Niște oameni care poartă stigmate, care poartă diformități la nivelul feței, la nivelul ochilor, este o cauză principală de orbire, la nivelul mâinilor și picioarelor, pentru că boala aceasta lepră, determinată de bacilul acesta al leprei, bacilul Hansen, pentru că a fost descoperit de către un norvegian, Hansen, și apoi un conațional al său a continuat să facă studii pe lepră, inclusiv injectând bacilul leprei în el, în organismul său și în colaboratorii săi. Nu s-au îmbolnăvit de lepră. S-a căutat găsirea unei modalități de transmitere a bacilului leprei. Și calea cea mai comună de transmitere este pe calea căilor respiratorului superioare, prin strănut, prin tuse,
repet, la purtătorul care este purtătorul de bacil Hansen, bolnavul activ. Da? Și se pare că se transmite și prin intermediul solului. De ce nu mai este boala aceasta o boală atât de frecventă în ziua de astăzi? Mai sunt aproximativ, se estimează, cam 200.000 de leproși, în special în Asia de Sud și în Africa. Iar în România, în Europa, se pare că leprozeria aceasta este singura prezentă. De ce devine o boală istorică? Pentru că condițiile de trai, de igienă, alimentația, toate normele acestea de igienă care sunt prezente în Europa, fac ca transmiterea aceasta să nu mai fie posibilă. Vizita celor din Galați și Matca i-a bucurat pe bolnavi. Ei i-au întâmpinat chiar la poarta casei de închinare din incinta spitalului. A urmat atunci o oră dedicată întâlnirii cu Dumnezeu. A fost un moment de împreună simțire în care cântece și poezii s-au înălțat dincolo de pereții casei de închinare. Nevăzută, Doamne, ți-e ființa, când te caut nu ești nicăieri, însă știu că Tu ești pretutindeni, azi, la fel precum ai fost și ieri. Slava Ta, puterea, măreția, niciodată nu vor fi pătrunse, niciodată mintea noastră îngustă nu înțelege tainele-ți ascunse. Lumea întreagă nu te poate încape, mare ești că seamăn încă n-ai. Totuși ești atât de mic, Stăpâne, că în inimi loc adesea ai. Din nimic Tu ne-ai făcut ființa, mama noastră bună e pământul. Tu ne-ai scos din sânui la lumină și în sânui ne așezi mormântul. O, Stăpâne, cât ești Tu de mare, ce puternic și nebiruit, ca o stâncă de granit în veacuri ai rămas același, neclintit.
din al vieții caier, Doamne Sfinte, anii noștri torci în fir subțire. Când vrei Tu, lași firului lungime, când nu vrei, lași tot mai scurte fire. Apa vremii linși o scurge valul, vremuri noi s-or naște și-or apune, dar nimic nu va putea învinge necuprinsa Ta înțelepciune. Pe lângă poezii și cântece, programul a fost îmbogățit de gândurile gazdelor care au împărtășit din experiențele lor cu musafirii din Matca și Galați. La un moment dat am zis să mă sinucid. După 10 ani am zis să mă sinucid pentru că nu mai pot suporta starea prin care treceam. Și am zis, Doamne, pentru că mântuirea este o problemă personală, da? Te rog să-mi răspunzi la nevoia aceasta personală a mea. Aș zice că nu este o coincidență. La gândul acesta am zis, Doamne, pun și eu un semn. Dacă mă înșel, e problema mea personală, nu vorbesc cu nimeni despre ea, nu sfătuiesc pe nimeni în problema aceasta, numai să-mi răspunzi mie. Și m-am ținut de cuvânt că n-am făcut-o și nu o voi face cât voi trăi pe acest pământ. Și am zis, Doamne, vreau să știu că te-ai îndurat și de mine. Dacă mă ascultă diavolul și îmi răspunde diavolul, e problema ta. Eu nu știu cum să înțeleg. Și am zis, Doamne, vreau și eu un copil de parte bărbătească să apară în familia mea. Și știți că Domnul Iisus Hristos spune în Biblie, când întărește un cuvânt, spune că adevărat, adevărat vă spun. Și Dumnezeu, eu m-am rugat să-mi dea un copil, Dumnezeu mi-a dat 2 băieți, ca să întărească lucrul acesta. Am înțeles că lui Dumnezeu îi place mai mult când mulțumim decât cerem. Și majoritatea dăm, Doamne, spăm. Și alții, chiar și domnul doctor, când ceva bine, zice, sănătate, să mulțumim pentru care o avem. Mi-a mișcat din pat. Doamne, mulțumesc că mi-ai lăsat vederea. Mulțumesc că pot să mă mișc. Mulțumesc. Mama mea a trecut în veșnicie, dar eu sunt legată de acest loc. Deci, în fiecare lună, cu ajutorul Domnului și cu sănătate de la El, vin pentru 10 zile sau o săptămână numai să am grijă de căsuță, să revăd frații și să mă bucur împreună cu dâns. Și normal trebuia să vin mâine, dar pentru că am fost anunțată că veniți, am dat ghes ca să sosesc și eu. Deci am sosit înaintea dumneavoastră și mă bucur că vă revăd. Întotdeauna ne încântați cu cântările care le cântați. Aveți voci minunate, binecuvântate de Domnul, o armonie deosebită. După terminarea acestei întâlniri, musafirii și-au deschis portbagajele mașinilor și au oferit pachete celor prezenți. Însă, la final, am observat că au rămas multe dintre ele neîmpărțite și destinația lor era încă necunoscută pentru noi. Nu mică ne-a fost mirarea să descoperim că lângă spitalul de leproși mai există o clădire ce adăpostește persoane vârstnice. Acolo, vizitatorii din Matca și Galați nu le-au adus bătrânilor numai alimente și produse de uz casnic, ci le-au pregătit și o masă caldă. Căminul de bătrâni de la Tichilești s-a înființat în anul 2005 și numără 44 de suflete cu diverse deficiențe. Inițial a fost pentru cazuri sociale. Între timp a devenit cămin pentru bătrâni cu deficiențe. Deci în mare parte avem bolnavi cu demență, Alzheimer. Bravo, a nostru să trăiești și dumneavoastră la fel. Și dumneavoastră la fel să trăiți mult timp. Să trăim cu toții, să murim câte unul, să aibă cine în groapa. Ca asta lumește. Așa este. Așa e viața. Așa este. Bravo, mulțumesc să Cu trăiești. multă plăcere, cu multă plăcere. Care este credința dumneavoastră? Care e speranța dumneavoastră? Ce mai sperați de acum încolo? Să fiu la Domnul Iisus în cer. Acolo vreau să fiu. Nu vreau în altă parte. La Domnul Iisus, pe El îl iubesc, pe Tata Ceresc. Care sunt nevoile acestui centru de bătrâni de la Tichilești? Cred că cea mai mare nevoie de afecțiune. Noi suntem, nu știu dacă suntem suficienți, suntem personal mai puțin.
Deci medicamentele se asigură, mâncare au. Bine, de câte ori primesc câte ceva, e binevenit și ei se bucură. Asistentele medicale din cadrul Căminului de Bătrâni sunt persoane care au acceptat provocări zi după zi și s-au dedicat complet acestor oameni. Cum reușiți să faceți față la așa un număr mare de bătrâni? Ce e nevoie ca un asistent medical să facă față? În primul rând, trebuie să ai răbdare, să îi asculți, să înțelegi, să te porți frumos cu ei, că altfel nu te poți înțelege cu ei. Și cred că ei simt asta, cred că trebuie să-i iubești până la urmă. Și ei simt și atunci nu mai e nicio problemă. Bine, este foarte greu, că unii sunt în lumea lor și trebuie să te pui și tu în postura asta. Dar, nu știu, de multe ori am vrut să renunț, dar parcă ceva mă ține și tot aici vin. M-am obișnuit așa cu ei. O mărturie asemănătoare am întâlnit și în cazul asistentei medicale din inginta Spitalului de Leproși, Mihaela Trandafir. Am locuit în satul apropiat Revărsarea. Îi cunoșteam pe acești oameni și știam de când eram mică copilă. După ce am terminat școala, am găsit un loc de muncă aici. Și în momentul acela am zis, chiar îmi doresc să lucrez la Spitalul Tichilești. Mi-a fost puțină teamă la început, dar după aceea, când am început să-i cunosc pe fiecare în parte și știam din poveștile bunicilor mei care veneau aici și făceau comerț și făceau agricultură cu bolnavii care erau internați aici, situația s-a schimbat. Foarte greu și foarte greu îmi va fi să mă despart de acești bolnavi și de locul acesta. Cu toate că eu locuiesc la Tulcea, fac naveta la Spitalul Tichilești, dar o fac cu dragă inimă. Noi, ca și cadre medicale, avem o viziune altfel despre bolnavul de lepră față de cei din afară. Noi suntem ca o mare familie, le știm și bucuriile și necazurile. Nu a fost niciodată problema să-i tratăm ca un bolnav sau un pacient. Nu, pentru noi a existat tot timpul tanti Maria sau tanti Ioana. Niciodată nu am zis pacientul numărul X. Tot timpul i-am tratat ca pe niște apropiați ai noștri. Pentru a afla povestea înființării Spitalului de Leproși, am stat de vorbă cu Romica Nedelcu, un membru dedicat al acestei comunități. În anul 1927, aici a fost un schid de călugări. Pentru că exista posibilitatea vitală, apa, lemnele, pădurea și izolarea. Și factorii aceștia au contribuit, cei care s-au gândit să aducă o parte din bolnavii de lepră de la Spitalul de Leproși din Basarabia în 1937, s-au gândit că aici există tot felul de condiții. În 1956, când eu am venit prima dată în Tichilești, la vârsta de 12 ani, erau 127 de bolnavi. Toate clădirile astea, plus anexele cum are tanti Hima, cum mai au și alții, toate erau ocupate de bolnavi. Erau foarte multe cupluri de căsătorii între bolnavi, erau copii care s-au născut aici sănătoși și, așa ca o minune a lui Dumnezeu, din toți copiii, unul singur s-a îmbolnăvit. Restul toți sunt sănătoși, au viitorul lor, slujbele lor, au învățat unii dintre ei chiar facultăți, chiar au avut și funcții destul de mari. Unul dintre ei lucrează la serviciu proiectare la Cernavodă, la centrala atomică, e la studii în Canada, a fost copil de aici, de la Tichilești. Casa de închinare baptistă este un semn al unei strânse relații pe care bolnavii au avut-o cu Dumnezeu. Majoritatea persoanelor care trăiesc acolo sunt persoane care se încred în sprijinul lui Isus pentru a trece prin toate greutățile. 1937 a fost făcută cu ajutorul fraților
de la Tulcea, au venit și au slujit. Biserica este din paiantă, adică nu are zid cărămidă, că știți, costa bani și n-avea biserica suport așa material. Mai veneau ajutoare diverse, dar nu era, cum să spun, să investești odată o cifră de bani substanțială să termini. Și au venit frații, au ajutat și cu cei de aici care și pădurarul a înțeles, le-a dat acces, le-a marcat ce trebuie să taie, nu așa în dezordine, și s-a construit în 3 ani de zile. Eu, când m-am întors la Dumnezeu, m-am botezat în baptisterul din față. Erau 27 de membri când m-am botezat eu. Și toți de aici din leprozerie? Toți din leprozerie, da. Toți din leprozerie. Pe timpul când m-am botezat eu, erau în jur de 90 de bolnavi. Mai departe, vă invităm să ascultați istoria de viața unei familii de leproși, povestită de fiica acestora, Domnica Mișcov. Tatăl meu era rus. Și acum, spunându-vă că era rus, o să ziceți, domnule, din Rusia cum a ajuns aici? Spitalul de leproși al Rusiei era undeva în Basarabia. Și Basarabia pe vremea aceea era sub ocupație română. Deci i-a luat pe toți din Basarabia, din Lărgeanca, și i-a dus la Tichilești, pentru că România avea la Tichilești spitalul de leproși. Deci așa a ajuns tatăl meu aici, din ce mi-a spus dânsul, în 37, în 1937 a fost adus aici, avea 13 ani jumate spre 14. De ce vă spun asta? Ca să știți acum cum de-am ajuns eu aici în Tichilești, de mă vedeți. Deci în 37 a fost dânsul adus aici, între timp a venit și mama mea, era argeșancă, împreună cu mama dânsei, în 41. Aduse tot aici la Spitalul Tichilești, Spitalul Leprozerie Tichilești, pentru că inițial așa îi se spune, pentru că s-a descoperit că au acest bacil Hansen. Și deci aici s-au cunoscut, s-au căsătorit și așa în anul 1941 Dumnezeu a îngăduit să apar eu aici, la Tichilești, fiica a 2 bolnavi de lepră. Mă mulțumesc Domnului, El a îngăduit să fiu sănătoasă și dintre toți copiii bolnavilor de lepră, care au fost așa în jur de 15, dacă nu greșesc chiar 16, doar primul copil care s-a născut în Tichilești din 2 bolnavi a contactat boala. Acum se bănuiește că nu a fost absolut deloc tratată fata. Au fost niște părinți admirabili, m-au iubit. Bine, și iubirea asta a lor, cum să spun, s-a revărsat în inima lor din dragoste și pentru sufletul meu. Deci ei urmau calea Domnului, știau ce se poate întâmpla în afară și sfaturile care mi le-au dat au fost deosebite și mulțumesc lui Dumnezeu că adică au găsit și totuși în inima mea un teren care a primit. Și uite, datorită ascultării față de ei și datorită luminii din cuvântul lui Dumnezeu, am rămas pe calea Domnului și îi mulțumesc că mi-a purtat de grijă și faptul că au fost aici aproape a fost foarte bine, pentru că erau destul de neputincioși. Tatăl meu nu vedea de la vârsta de 22 de ani, da, eu când m-am născut, el nu m-a văzut. Rămăsese orb exact cu o lună înainte. Eu m-am născut în 45 în noiembrie și dânsul în octombrie nu a mai văzut deloc. Deci era foarte bine că cu bastonelul învățase drumul, aproape că mergea ca și când ar fi văzut. Mama Ioana, așa cum o știau toți din leprozerie, a fost un exemplu de determinare, reușind să facă toate treburile gospodărești, chiar dacă nu mai avea degete nici la mâini, nici la picioare și se deplasa cu ajutorul genunchilor. Mama mea era foarte hărnicuță.
și cred că a forțat-o situația ei. Tatăl meu nevăzând, deci dânsul nu putea să facă nimic. Nu putea să facă nimic. Doar să stea pe un scăunel și să vorbească. Și atunci ea a fost nevoită să facă totul, Și în curticica asta acum nu mai este frumos, dar aici era o frumusețe. Ce nu exista aici? Păi, tot ce vrei. Și roșii, și ardei, și vinete, și ceapă, și usturoi, și varză, și salată pentru găini, și de toate. Pentru mine, mama Ioana a fost un exemplu de credincioșie, un exemplu de încredere, un exemplu de acceptare a planului lui Dumnezeu, pentru că omenește vorbind este destul de greu să-ți accepti o astfel de stare medicală, ca să zic așa, da? De multe ori vorbeam cu ea și am întrebat-o: mama Ioana, nu te-ai supărat niciodată pe Dumnezeu că n-ai avut parte de o copilărie fericită? De la 11 ani ai fost adus aici. N-ai avut parte și matale de o viață așa cum o duc ceilalți oameni, bolnavă, fără degete la mâini, să ajungi să mergi în genunchi, pentru că așa mergea în ultima perioadă. Niciodată nu te-ai supărat pe Dumnezeu și a zis: nu, frate, niciodată. Eu am mulțumit Domnului pentru părinții mei, pentru că am văzut în ei dragostea lor pentru mine. Și faptul că cunoșteam și voia Domnului, că în viața noastră nimic nu se întâmplă fără a fi îngăduit de El, m-a pus în stare de mulțumire. Niciodată nu am cârtit. Și niciodată, cum să spun, nu mi-a fost, nu jenă. Niciodată nu m-am dezis de părinții mei. Întotdeauna cu cine am stat de vorbă și a fost interesat să afle, am spus cine sunt. Sunt copil născut în Tichilești din 2 leproși. Părinții mei sunt leproși, deci, într-un cuvânt, sunt fiică de leproși. Deși părinții domnicăi nu mai trăiesc astăzi, a rămas în urma lor casa părintească și ea continuă să viziteze acest loc drag inimii ei. De aici este originea mea, dacă stau să mă gândesc așa. Aici, de aici mă trag, nu? Și ați văzut căsuța asta, am să vă arăt și o fotografie. Deci e din anul 50, căsuța când eu aveam 5 ani. Ei, și nu pot să mă dezlipesc așa cu una cu 2 de ea. Nu pot. Și de copăcei ăștia pe care am pus eu și când știu că mama mea îmi spunea: dăm struguri de acolo din vie, dăm piersici, dăm... Așa, mă leagă. Aproape că n-aș vrea să stau la Tulcea și aș vrea să vin să stau aici. Tanti Hima, așa cum îi spun cunoscuții, are 86 de ani și majoritatea vieții a petrecut-o la Tichilești. Este încă vioaie și glumeață, însă când vine vorba de Dumnezeu devine serioasă și mulțumitoare pentru sănătatea pe care doar El i-a oferit-o. Tanti Hima este singura persoană în vârstă a cărui corp nu a fost mistuit de lepră. Bunica, mama lui tata, a fost bătrână de acum, nu știu, la 90 ani, dar cred că mai puțin a fost, a spus că n-a văzut așa boală. Adică boală. Eu am fost cum acum mă vedeți, dar era în sânge, la față. Înțelegi? Și mulți mă întreabă, dar voi ați citit Biblia, din 10 leproși, numai unul s-a întors. Și eu, fiindcă sunt aici, cum v-am spus că am împlinit 67 de ani în Tichilești și numai eu am rămas din 180. Era 180 când m-a adus, nici locul nu era, de-aia au făcut aici, bolnavii au făcut, dar erau sănătoși și nu legea voia acasă. Era stup aici, ca la țară era. Lepra nu se mă lipsește, ci se moștenește. Că dacă aia erau satele ăștia pline, care vine și mănâncă și bea și la mine și noi, familia, am mâncat aia și sora mea, 85 de ani, a murit și frații, că eram 9 persoane și eu la mijloc. Eu mulțumesc și noapte că mă scol. Doamne Iisuse, cum să-ți mulțumesc? Mi-a lăsat vederea, te fără ochelari, văd muntele. Mâinile fac, auzam la urechi că alții au murit mulți și surzi și orbi și așa. Eu de aici și până la etaj
136 de scări când mă duceam la aia. Și astăzi, ieri, de 4 ori m-am coborât. Și ai văzut? Unele tineri vin și zic, traceți din gură, zic. și eu, 85 de ani, de 4 ori ieri am fost jos. Și astăzi vreau să mă duc să vă petrec și zic, am obosit ieri tale de la 5, m-am sculat că citesc mult, am aia, și n-am stat în pat un minut până la 8 seara. Păi și ce faceți? Păi am fost ocupată cu musafirii ieri, că eu la 12 mă culc de fapt, așa, înțelegi? Și așa cum să nu mulțumesc Domnului, că Dumnezeu a lucrat să mă ia din mijlocul familiei, din mijlocul lumii și să pot să-mi fac toată treaba. Grigore Grigorov este singurul membru tânăr al leprozeriei. Mereu cu zâmbetul pe buze ne-a mărturisit că pentru el boala nu mai este o povară. Face parte din viața sa și aceasta nu îl împiedică să muncească pentru a câștiga un ban cinstit. Este de meserie tâmplar și deși degetele de la mâna stângă îi lipsesc, Grigore nu poate să stea degeaba. De cât timp sunteți aici la leprozeria din Tichilești? Să nu exagerez așa, peste 20 de ani. Am mai fost odată și mai înainte, când aveam vreo 13 anișori, terminase clasa 6 și atunci s-a văzut urme de boală. Și la spitale, la București aici la spitalul Tichilești. Aici am stat 4 ani. După 4 ani de zile, cam așa trebuia să stai, o perioadă de 3 ani de zile, dar am stat 4. Și pe aceea plecai acasă, luai tratamentul și plecai acasă. Plecat acasă, m-am angajat, am lucrat vreo 15 ani de zile până în șantiere, pe acolo, și în Sulina, și în Tulcea. Pe care boala recidivat. Și a trebuit să vin înapoi coace. De multe ori lucram pe la fabrica Cherestea din Tulcea și mă vedeau cu mâna defectă. Grigore, ce ai pățit la mână? Nu vreau, trebuia să mint, că nu poți să spui tot adevărul. Am prins-o la abric, chipului că tâmplar, și am scăpat-o în mașină. Dar alt moș de acolo care e mai bătrân, așa, căcăit, așa era, aia nu e de la abric, aia e de la altceva. Nu mai zic ceva, nu știu, dar trebuia să-l... Nu e de la el, și-a dat seama că nu e... Și uite așa, nu prea, dar acum dacă a trecut atâta timp, nu prea... Te obișnuiești, cum se spune, și nu te mai ferești. Nu vă este greu să mai faceți tâmplărie cu mâna așa? Și nu e nicio greutate. Nu. Se obișnuiește. Nu ții cuiul exact cum ține cel cu mâinile bune, altfel și tot reușești să faci o treabă de tâmplărie, cum să spunem. Care mai este dorința dumneavoastră în prezent? Dorința mea trebuie să fie, primul în sănătate să am, și a doua de toate. Tot ce e frumos îți doresc. După ce am cunoscut poveștile acestor oameni, i-am rugat pe vizitatori să ne împărtășească impresiile lor cu privire la vizita făcută printre leproși. Pe drum, mergând pe drumul acela pustiu, părea totul sec. Deci chiar îmi părea rău că am ajuns aici dimineață. Mă gândeam că cine m-a pus să vin. Am trecut prin diferite gropi, așa, și când am ajuns la poarta spitalului, lucrurile s-au schimbat. Deja florile de pe mărcini și, nu știu, așa, mergând, parcă atmosfera și starea emoțională mea s-a schimbat. În creștere. Când am ajuns acolo și am început să vorbesc cu oamenii, la început îi compătimeam. Sărăcuții de ei sunt bolnavi, o boală incurabilă. E dureros să vorbești cu astfel de oameni, cu frică să nu cumva să te îmbolnăvești și tu. Dar după câteva ore de stat și experimentat și văzut, să zic așa, ce s-a întâmplat acolo, mi-am dat seama că cel compătimit poate sunt eu, cu toate că sunt liber și pot să alerg oriunde în lume. Mă simt poate mai închis sau poate chiar mai puțin
profitor de stările emoționale și de ceea ce aș putea să profit în comparație cu ei. Erau mult mai plini de viață, am plecat mult mai plin de acolo, nu mă așteptam, deci n-aveam nici prin cap nu trecea lucrul ăsta și efectiv cred că sunt un pic mai bogat și pot să profit mai mult de ceea ce e în jurul meu. Mi-a plăcut faptul că poți să stai de vorbă cu oamenii și faptul că ei sunt dispuși să-ți vorbească și mai ales că putem să fim un ajutor când îi ascultăm, pentru că ei sunt singuri, izolați, chiar și cadrul natural e izolat pentru ei și e un punct foarte pentru ei atunci când stai de vorbă cu ei. Pentru mine este cea mai mare bucurie, pot să zic așa, din toate lucrările pe care le fac pentru Dumnezeu. Am de învățat foarte multe lucruri datorită faptului că aici, așa, când am venit, am avut o experiență deosebită data trecută când mi s-a spus că, de fapt, când noi venim aici, ne bucurăm mult mai mult noi datorită faptului că venim la Domnul Iisus Hristos să-L vedem. Domnul Hristos spune, ori de câte ori faceți aceste lucruri, mie mi le-ați făcut. M-a marcat profund nu doar suferința acestor oameni, pentru că suferința este o realitate și cred că pe fiecare dintre noi îi afectează. Însă ceea ce m-a marcat și mi-a dat curaj și putere ca ori de câte ori puteam să ne aranjăm programul încât să formăm sau să reformăm echipa și să venim aici, a fost nevoia acestor oameni de părtășie, de a sta lângă ei, de a le asculta povestea vieții lor și de a ne bucura împreună la picioarele Domnului Iisus Hristos. Interesant că în istoria diagnosticării și tratării leprei, cei mai mulți au fost creștini, fie misionari, fie medici, fie ordine călugărești. Pentru că nu e nevoie doar de compasiune umană, e nevoie de har, de chemare, de a înțelege că cel de lângă tine, cel care este marginalizat, care este stigmatizat, cel care este nedorit, care este ocolit, acela are nevoie de dragostea ta. Spunea cineva că nevoie pentru bolnavii de lepră nu este în primul rând de medicamente, pentru că medicamente avem, de tratamente recuperatorii, pentru că sunt, de alimente, pentru că și astea vin, ci nevoie de înțelegere, de apropiere, ceea ce spuneau și astăzi oamenii din biserică. E nevoie de schimbul acesta de dragoste, să fie acceptați ca oameni, cu drepturi egale, cu nevoi reale și pe picior de egalitate cu cel care îi vizitează. Și orice atingere, orice îmbrățișare, orice zâmbet este un transfer de dragoste. Și vorbeam cu pastorul Romică și spunea ce face întâlnirile noastre ca să fie frumoase. Ce determină frumusețea acestor întâlniri, îl întrebam eu pe el. Pentru că totdeauna e frumos. Că e iarnă, că e vară, că e mormântare, că e ceva special. Și spunea el, este dragostea care ne unește. Da? Cei care îi vizitează pe bolnavii de lepră constant și au simțit nevoia lor de afecțiune și de comunicare, s-au gândit pe viitor la un proiect. Visăm la un lucru frumos. Ne-ar plăcea ca Dumnezeu să ne ajute să găsim undeva un stoc second-hand de televizoare, dacă vreți. Vreo 20 de televizoare cred că ne-ar trebui, așa, angro să zic, și să punem aici o antenă parabolică pentru ca oamenii aceștia să poată să vadă și să asculte emisiunile Vocei Speranței non-stop. Nu pot să facă altceva. După ce am cunoscut oamenii din leprozeria Tichilești, am înțeles că viața ar trebui trăită cu inima. Chiar dacă boala și izolarea ar fi putut învinge în cazul lor, ei au fost aceia care au decis să lupte pentru o viață frumoasă alături de Dumnezeu, iar această atitudine a făcut din ei niște învingători. Lepra, boala cea mai temută din timpurile biblice, a fost învinsă de Isus prin vindecarea leproșilor. Pentru cei de la Tichilești nu mai există o șansă de vindecare, dar ei speră într-o întâlnire cu Isus, cel care le va dărui sănătatea pentru veșnicie. Am
plecat de la Tichilești, marcați profund de boală și suferință, dar ne-am îndreptat către un alt loc, de data aceasta în centrul țării. În localitatea Vai de Iu am găsit o oază de speranță. Dacă la Tichilești activitatea se va stinge încet, la Vai de Iu sperăm ca acțiunea să fie cuvântul care să descrie și în viitor ce se întâmplă în locul acesta. Satul Vai de Iu este o localitate din județul Mureș, situată la 25 de kilometri de Târgu Mureș, însă din cauza zonei izolate, accesul în sat se realizează cu dificultate. Deși beneficiază de un cadru natural încântător, fiind în mijlocul unor coline, Vai de Iu este cunoscut drept un sat de oameni muncitori, dar cu o situație materială foarte precară. Noi încoace încolo la lucru, prin sat, la fân, la oameni, unde să lucrăm? Că nu este. Am lucrat și în Slovenia, de vreo 7 ani, tot așa, în periodic. Când iese și acolo sezonier numai de lucru, când are de lucru. Când nu, pe aici, pe casă. Pe la sapă, pe la unde putem. Vali Bordea este originară din Vai de Iu, dar a plecat pentru o educație mai bună la Luduș. S-a întors însă în anul 1997 pentru a le deschide noi orizonturi copiilor de aici, cunoscându-le îndeaproape situația precară în care trăiau. Așa era situația, familii defavorizate, fără locuri de muncă. Lucrezi, dar unde să lucrezi aici? N-ai unde să lucrezi. Nu ai haine la copii, nu ai încălțăminte, nu ai rechizite. Să cumperi rechizite la un copil pentru un părinte care nu are niciun salariu este foarte complicat. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu. Eu nu am niciun merit aici, dar mutându-ne aici de la Luduș, de la bloc, mutându-ne aici, Dumnezeu ne-a ajutat și ne-a dat din belșug atât de mult încât să dăm la toți copiii din satul acesta, să dăm cizme de cauciuc, pantaloni pentru școală, geacă groasă de iarnă, rechizite, ghiozdane, tot ce au avut nevoie pentru ca procesul de educație să nu fie afectat că ei n-au avut cu ce să meargă la școală. Îmi doream foarte mult să ajut pe copiii abandonați de părinții lor. Visul acesta l-am avut de când eram mică, pentru că mergând cu mama de mână pe stradă, am văzut pe drum un copilaș plângând, murdar, și era foame. Și acest copilaș, ochii lui, chiar și astăzi îi văd în memoria mea, și aceste nevoi a acestui copil m-au determinat să am un vis, acela de a lua pe acești copii, să aibă și ei un adăpost, mâncare, curățenie, educație, să aibă și ei dreptul la o viață mai bună. Cu acest gând, Vali a întemeiat o asociație umanitară cu numele Familie și Educație pentru Copii. Pe această cale a strâns mai multe donații pentru copiii din Vai de Iu, însă inima ei nu a fost împlinită. Școala din sat s-a desfințat în anul 2011 și cei mici au fost nevoiți să meargă într-un sat vecin să învețe. Văzând acest lucru, în mintea lui Vali a încolțit un gând, să deschidă ea o școală primară. Când se închide o ușă, Dumnezeu îți deschide alta, mai binecuvântată și mai bună și mai frumoasă. S-a închis posibilitatea ca copiii să meargă aici, în sat, la școală, copiii mici de clasa 1-a, a 2-a, a 3-a, a 4-a. Și ne-am rugat lui Dumnezeu, toți cei de aici, de la biserică, de la noi, ne-am rugat lui Dumnezeu, dacă este în planul Lui, să ne ajute să avem o școală aici, în sat. Vali Bordea a depus dosarul pentru școala primară, sperând ca locul Bisericii Adventiste din sat să fie suficient de încăpător pentru acest proiect. Ne-am rugat, din momentul acela în fiecare seară era un subiect de rugăciune, care se termina mereu, dacă e voia ta. Când a venit comisia de la București pentru autorizare și a primit autorizația, am spus, Doamne, să vedem ce va fi. Probabil fiecare din biserică a întâmpinat cu aceeași reținere, iar apoi fiecare am putut să învățăm de la unul ce înseamnă și credința într-o astfel de trăire, de viață.
Dosarul a fost aprobat la scurt timp atât de Inspectoratul Școlar al județului Mureș, cât și de Agenția Română de Asigurare a Calității Învățământului Preuniversitar. Cu ajutorul lui Dumnezeu, școala primară Solideo Gloria și-a deschis porțile în septembrie 2012, chiar dacă situația financiară trebuia încă rezolvată. N-am avut bani pentru taxa de autorizare. Dumnezeu la timpul potrivit ne-a ajutat să plătim taxa de 1000 de euro, aproximativ 900 de euro, care nu este foarte puțin. Și am zis, bine, ai primit autorizație, dar bani pentru învățători, 1 an de zile. Toată lumea mă întreba asta și eu mă întrebam. Am zis, Doamne, dacă Tu ne-ai ajutat până acum, sigur că ne vei ajuta și mai departe. Și mulțumim lui Dumnezeu că la El nu este criză. Dacă ai nevoie de bani ca să ajuți pe alții, Dumnezeu îți dă bani. Dacă ai nevoie de cuvinte, că nu știi să înființezi, nu știi să scrii un dosar pentru înființarea unei școli, eu nu am știut și Dumnezeu m-a ajutat. Acum 1 an de zile, când doamna Vali, președinta acestei asociații, a venit la noi la Inspectoratul Școlar și mi-a explicat extrem de înflăcărată ce dorește, bineînțeles că noi am îmbrățișat ideea. Am știut și ce posibilități financiare reduse are localitatea și zona unde suntem astăzi și proiectul pe care dumneavoastră l-am îmbrățișat l-am luat de bun augur și noi. De altfel, învățământul particular din România se supune tuturor legilor naționale și regret foarte mult că până acum n-am reușit să ajung, dar doamna Vali mi-a trimis foarte multe poze, am intrat și pe site, am avut statistica acestei unități școlare și în momentul în care Forul Suprem de autorizare a acestei școli, Agenția Română de Asigurare a Calității în Învățământul Preuniversitar de la București, din cadrul Ministerului Educației Naționale, a venit și a autorizat această școală, vă dați seama că rolul Inspectoratului Școlar a fost foarte mic. Deci cea mai în regulă și mai puternică instituție de autorizare a unei școli particulare este această agenție care v-am spus și vă dați seama că prin corpul de experți pe care are extrem de exigenți și extrem de calificați și de bine pregătiți, a autorizat și această unitate școlară. Și ne bucurăm că există, cu atât mai mult cu cât știm că zona este extrem de săracă. Sunt copii cu foarte reduse posibilități materiale și financiare și sper din tot sufletul că această unitate se dezvolte. De altfel, doamna Vali este în permanență numai cu proiecte în cap. Și mă bucur și sper că financiar, și material și uman să reziste. Astăzi, copiii din satul Vaideiu nu mai sunt nevoiți să facă naveta. Mai mult, au venit și copii din satele vecine. Am mers și noi să vizităm școala cu clasele 1-4. Am găsit acolo 18 copilași dornici să învețe lucruri noi. Am văzut că încerci nu numai să le predai muzica, ci să te și joci cu elevii. Despre ce metodă este vorba? Am citit despre aceste metode, am citit despre multe metode, dar când am venit aici trebuie să arunc metodele acestea despre care am citit, că nu se poate doar preda. Acestea sunt copii foarte mici și trebuie să găsesc o metodă să mă joc cu copii, să nu fie așa de să nu fie plictisiți copii. Trebuie să fie interesant. Lumea jocurilor este mai aproape de copii decât așa să predau copiii. Asta este lecția de astăzi și atât. Trebuie să găsesc calea care să placă, adică să placă la copii ce predau. Despre educația pe care o primesc acești copii ne-a vorbit Aurica Popa, directorul școlii Solideo Gloria. Eu întotdeauna am lucrat cu un colectiv mare, cu un număr mare de elevi într-o clasă, peste 20 întotdeauna. Aici, având posibilitatea să lucrez cu un număr mai mic de elevi la clasă, avem timp să le oferim mai multă înțelegere, să ne aplecăm asupra lor, să le cunoaștem chipul, inima, să îi iubim necondiționat și să-i
înțelegem. Întotdeauna mi-a plăcut să lucrez între copii și ei reprezintă viața mea. Știu că atunci când ești lângă ei te simți mereu tânăr și îi iubești. De asemenea, trebuie să lucrezi cu multă dăruire și asta le oferim aici, în această școală: înțelegere, simpatie, cuvinte calde, mângâieri, aprobări, încurajări și multă dragoste, pentru ca ei să poată să-și însușească cunoștințele de care au nevoie, să poată să devină niște copii care să își cunoască propria valoare, să se știe autoaprecia. Urmărim să avem elevi care să gândească independent și creativ, care să-și motiveze acțiunile pe care le fac, niște copii care să se știe proteja singuri. În școală există 4 cadre didactice care ne-au mărturisit că au prins drag deja de copiii cu care lucrează. La început erau puțin derutați că au venit de la alte școli și erau obișnuiți cu un alt fel de comportament. Și chiar le plăcea, vai, dar dacă am merge înapoi, că de ce pe să ne batem, aici deja, și s-au liniștit. Prin educația noastră, așa, și-au schimbat total comportamentul, copiii s-au liniștit, sunt foarte buni, copiii mei din clasă sunt foarte buni, foarte cuminți, îi iubesc, nemaipomeniți, de aceea am venit. Vedeți o diferență între școlile de stat, unde ați lucrat, și școala particulară de aici, Solideo Gloria? Da. Ceea ce privește cadrele didactice, vreau să spun, e mai multă colaborare, o să discuți mai deschis. Nu e diferența aceea că eu sunt nu știu cine sau... Deci la același nivel. Organizarea e altfel la școala particulară decât la cea de stat. Nu că suntem mai puțini, dar altfel ne înțelegem, foarte bine ne înțelegem. Toate suntem unite, toate colaborăm tot timpul, nu ne certăm, nu nimic. Ne înțelegem foarte bine. Înainte de a pleca acasă, i-am rugat pe elevi să ne împărtășească din impresiile lor în ceea ce privește această școală. Cum ți se pare ție la școală? Frumos. Ce îți place cel mai mult aici? Că este part de joacă. Mie îmi place să vin aici să învăț. Învăț multe lucruri bune. Ne poți da un exemplu de lucru bun pe care l-ai învățat? Să fiu cu minte. De ce îți place să vii la școală? Când scrie. Și ți-ai dorit să ai vreo meserie atunci când ajungi mare? Te-ai gândit la asta? Ce ți-ar plăcea să faci? Învățătoare. Văd că ești îmbrăcată foarte frumos. De unde ai uniforma asta? Mi-am cumpărat-o. Tu? Tatăl meu. Pentru ce ți-a cumpărat uniforma asta? Să vin la școală cu ea. Ce clasă ești? A doua. Și îți place la școală aici? Da. Ce îți place cel mai mult aici? Să scriu și să mă joc. De ce nu te-ai dus la altă școală? Mie îmi place aici pentru că este mai frumos și nu sunt copii răi, bătăuși. Tu, înainte să vii aici, unde ai învățat? La Ogra. Și de când vii aici, tu vezi diferențe între cum era școala de acolo și cum este școala de aici? Acolo se băteau mulți copii și aici nu. Chiar și părinții au observat diferența între educația pe care au primit-o copiii în alte școli și educația din școala Solideo Gloria. Cum vedeți progresul lui Carmen de când merge la școala din Vaidei? Mai bine învață la Vaidei decât la Ogra. La Ogra nu știu nica. Când nu mergi, nu știu nici să scrie nica. Acum la Vaidei începe să învăța să citească, să scrie foarte bine. Am observat că unii dintre ei au făcut progrese mai repede decât ceilalți cu care am lucrat acolo, foarte încet au evoluat. Ne puteți da câteva exemple de cum au evoluat copiii, care sunt progresele pe care le-au făcut? Păi, în clasa a 4-a, că acolo au fost mai mulți copii, n-au știut să citească, nici literele, nici nimic, și în câteva luni de zile o fetiță, una dintre ele, și restul,
Au învățat să scrie, să citească, deci destul de evolutiv. Dacă ai răbdare și te ocupi de ei. Răbdare, foarte multă răbdare. În privința religiei, copiii sunt de diferite religii. Avem aici copii care sunt adventiți și copii ortodoxi. Cei ortodoxi își fac cruce, spunem rugăciunile la fel ca ceilalți și ne înțelegem ca într-o mare familie, fără să fie divergențe în privința aceasta. Numele școlii Solideo Gloria, care în traducere înseamnă doar a lui Dumnezeu să fie slava, reprezintă mult mai mult decât un simplu moto. Este conceptul care stă la baza acestei instituții. Școala noastră are și un moto pe care aș vrea să vi-l spun. Școala Solideo Gloria îți va oferi o familie și o bună educație pentru copii. Alegeți cu înțelepciune și încredere educatorul care îți modelează cu iubire și credință viitorul. Dorința Bisericii Adventiste de Ziua 7 din satul Vaideiu este aceea de a contribui la dezvoltarea acestor micuți, atât din punct de vedere educațional, cât și spiritual. Ce vă doriți pentru școala Solideo Gloria de la Vaideiu? Îmi doresc să aibă protecția, ocrotirea lui Dumnezeu și dacă Dumnezeu a fost cu acest proiect, toți cei care vor fi implicați și sunt și vor fi de acum încolo să-și atingă scopul sau să atingă scopul lui Dumnezeu. Rezultate sau monitorizarea acestui scop, evaluarea lui poate să fie chiar de durată și până la urmă cred că în împărăția lui Dumnezeu se va vedea. Asta îmi doresc. Oamenii de acolo care slujesc și copiii aceia să-L cunoască pe Dumnezeu atât aici cât și în împărăția Lui. Situată într-un spațiu natural de excepție, izolată de influențele negative ale orașului, școala Solideo Gloria și-a îndeplinit misiunea de a aduce alinare și de a forma caractere solide. Acest proiect există doar prin credința că Dumnezeu va continua să răspundă rugăciunilor celor care doresc binele micuților din Vaideiu.